Am fost fascinat de lucrurile frumoase pe care țara noastră le are și în momentul în care am descoperit alergarea montană, mi-am dat seama că aceste două lucruri merg foarte, foarte bine împreună, pentru că alergarea montană mi-a dat întotdeauna șansa să văd lucrurile dintr-o altă perspectivă. Carpații pentru mine cred că sunt rădăcina. Sunt, oricât decizie ar suna, sunt motivul pentru care m-am întors acasă. Sunt foarte, foarte legată de tot ceea ce înseamnă munte, dar în special de Carpați. Așa că Carpații chiar sunt rădăcina și locul în care cred că voi fi on the long term. Această experiență m-a ajutat să-mi îndeplinesc visul de a ajunge pe mai multe vârfuri. Îmi doream de foarte mult timp să ajung pe vârful Moldoveanu, să ajung pe vârful Ciucaș, în Ceahlău. Carpații sunt ca niște bătrâni tăcuți, uneori deschiși și primitori, alteori supărați și morocănoși, dar întotdeauna au povești și învățături pentru oricine se încumedă să le calce pragul. 10.000 de metri de diferență de nivel nu este ușor de făcut, mai ales într-un timp atât de scurt. Vorbim despre o diferență pe care am acumulat-o în 6 zile. Nu trebuie să călătorești departe, cumulat și treptat în etape poți să egalezi și să treci cel mai înalt vârf din lume. Este incredibil câtă energie poate să-ți dea muntele și cum îți dorești din ce în ce mai mult să faci asta. Îmi dau seama că e o nișă în România asta, dar cred cumva că îi dăm o mare șansă acum, îi dăm o mare șansă. Vreau să vorbească lumea despre alergarea montană. Eu știam că avem o țară frumoasă. Acum nu am făcut decât să confirm că România e o țară absolut superbă. Dacă 1, 2 sau 10 oameni, după ce văd documentarul ăsta, se apucă și încep să facă chestia asta, sunt ferm convins că și ei vor deveni la rândul lor ambasadori ai acestei vieți pe care absolut oricine o poate trăi și îl vor contamina în mod pozitiv și pe cei din jurul lor să facă aceleași lucruri. Asta vreau să fie documentarul la cota 10.000. Vreau să fie un drum nou pentru oameni. Можешь давай cu furculița? Bă, părerea mea că tot în viață trebuie să fie tartinabil. Am luat? Păi, de obicei, să alergi în afara ritmului tău, cred că e mai bine. 6 jumătate. Aproape. Mai transportabil. Ai zis și la București, l-a scris pe pat. Ce radio ați ascultat voi? La 10.000.
Mamă, superb! Superb! Retezatul este un munte de bază, așa-l văd. Cel mai pitoresc munte din România și am fost în majoritatea masivelor din România. Nu puteam să-mi sărbătoresc ziua de naștere într-un loc mai frumos, plus că am avut o surpriză foarte plăcută din partea echipei, care mi-au adus și un mini tortuleț, o brioșă. Denisa, la mulți ani! Mi-au cântat la mulți ani, a fost ceva unic și m-am bucurat tare mult. Pentru mine a fost cea mai lungă tură de alergare de până atunci. A fost 34 de kilometri și am urcat aproape 2600-2700 de metri. Am fost foarte surprinsă să descoper niște munți superbi. Tot timpul îmi amintesc că îi comparam cu munții din Elveția, din Italia, mai ales când am ajuns la lacul Bucura și am văzut toate corturile acolo campate. Erau foarte multe și așa colorate. Îmi dădea impresia că mă aflu în Nepal. Când am urcat pe vârful Peleaga, am fost uimit de peisajul pe care îl aveam, de jur împrejur. Lacul Bucura se vede superb de sus, la fel și pe partea cealaltă vârful Păpușa. Am simțit că între timp au devenit munții mei preferați. M-a plăcut foarte mult cum a început traseul cu pădură, trecerea la pășuni montane și pe urmă urcare către vârf, lacuri, multă apă, foarte răcoroasă și a fost o salvare că a fost ziua caldă și am băut aproape din tot izvoare. Cred că retezatul pentru mine va rămâne întotdeauna un munte dificil. Am început toată povestea asta cam complet neantrenată pentru ce urma. Am resimțit-o așa din prima, adică după prima urcare, deja mă tăiasem cumva și în mintea mea era numai, Doamne, păi dacă o să continui așa, nu știu cum duc la capăt proiectul ăsta. Boy, it's like life on Mars. Foarte frumos în retezat. E greu, dar extraordinar de frumos. La coborâre, cumva echipa s-a rupt puțin. Doamne, cât de frumos e! Am resimțit din plin retezatul, aveam febră musculară și m-am simțit foarte obosit.
obosită! Foarte obosită, dar fericită! Mi s-a părut fain că toată lumea ne întreba ce faceți, e concurs? Și le povesteam așa puțin despre proiectul nostru și era wow, ce tare, ce mișto! Și erau așa, păi haideți și ne încurajau așa de pe peluză. Dar mi-am dat seama că mai este ceva la mijloc și anume toate drumurile pe care le facem între destinații și faptul că avem de mers după o tură de, 8, 9, 10 ore, ok, du-te, fă un duș, schimbă-te, apoi se uită la volan și mergi către cealaltă destinație. Și repetăm asta vreme de 5-6 zile. Bine, gândindu-mă la ziua de mâine, deja am emoții, că fugărașul mereu mă face să mă simt a dracu de mică. Iar dacă trecem de ziua de mâine, eu zic că nu o să mai simțim nimic și o să treacă zilele, nici nu o să mai știm ce zi e. Ceva light. Moldoveanu de la Bâlea. E cam cel mai ușor traseu din țară, se știe. Se știe? 25 de kilometri cu 3000 diferență de nivel. Doar 25 are? Da. Păi bine atunci. Un fleac, adică așa îl terminăm. Ce? Berze! Ce tare! Uite ce fain! Ce fain! Uite ce... Mamă, ce original! O să fie ceva nou și pentru mine. N-am mai ajuns până acum pe Moldoveanu. O să fie foarte fain, mai ales după ziua de ieri, după retezat. Abia aștept. În Munții Făgăraș am pornit de la Bâlea Lac, am urcat în Șeaua Capra, am coborât la lacul Capra, mai apoi am mers spre fereastra Zmeilor, la 3 pași de moarte, creasta Nerlinger, vârful Mircii, lacul Potul Giurgiului, Șeaua Podragu, vârful Viștea Mare, traversul spre vârful Moldoveanu și retur pe același traseu. A fost 28 de kilometri cu 2500 diferență de nivel.
Am ajuns pe vârful moldoveanu. Ce-i drept, prognoza nu arăta tocmai bine. După ora 3 erau anunțate precipitații. So, maybe the people will understand why I love to spend my time in the mountains. Woohoo! Alerg pe munte de la vârsta de 18 ani. Am început cu trasee puțin mai ușoare, nu cu diferență foarte mare de nivel. Însă de 5 ani de zile am început să practic disciplina de skyrunning, iar de atunci viața mea s-a schimbat total și traseele în aceeași măsură. Rezultatele de care sunt cea mai mândră sunt, pot să le spun pe cele mai recente, campioană europeană de skyrunning în anul 2019, câștigătoare a 2 etape de cupă mondială, tot în anul 2019, printre care și finala, 5 medalii de bronz la campionatele mondiale de alergare montană și lista continuă. Radu, cred că pentru filmarea asta nu o să fii supărat pe mine că m-am dus înainte pe moldoveanu, da? Am zis că îmi voi aștepta restul echipei pe vârful moldoveanu, dar era destul de răcoare și am tot început să mă întorc, să cobor. Până la urmă m-am decis să cobor toată viștea. Normal, când au ajuns, trebuia să facem și poza de grup pe vârful moldoveanu și mă simțeam puțin vinovată că nu am stat alături de toată echipa și am plecat așa singură înainte și am zis ok, mai urc încă o dată pe vârful moldoveanu ca să putem să facem și poza de grup. Prima oară de 2 ori pe vârful moldoveanu, da, ca să recuperez faptul că nu am mers niciodată până acum. Vom termina cu siguranță tura pe întuneric, doar că am prins apusul ăsta extraordinar. Pur și simplu, da, știm că o să fie greu. Bă, dar astea sunt momentele pentru care pur și simplu simți că se schimbă viața. Partea proastă e că ne-a prins noaptea în Făgăraș. Acolo se vede Dorin în imagine, frontala. Cam asta se vede, aia e creasta Făgărașilor în față. Atâta putem să vă arătăm acum. Avem 3 frontale la 5 oameni. Da, 5 folii. Și 5 folii de supraviețuire, ceea ce e bine. Știam că o să fie greu, nu așteptam să fie chiar așa de greu. Dar, pe de altă parte, eu nu mă duc aminte să fi prins vreodată noaptea în Făgăraș și mi se pare că e tare frumos. Vedeți că e multă apă pe jos. Da? Apă, aveți grijă să nu alunecați. Încerc să mai filmez apusul ăsta, ultimele secunde. Eu cred că ce a fost mai greu a trecut, retezatul și munții Făgăraș, care sunt foarte tehnici, solicitanți, mai ales Făgărașul, unde stai tot timpul la altitudine, la peste 2000 de metri, iar lucrul ăsta se resimte extraordinar de mult. E de-abia ziua numărul 2, așa că se pot întâmpla multe până la final. De exemplu, este 11:30, mergem să ne luăm bagaje la cazarea de aseară, mai avem de condus 120 de km până în Zărnești. Și chestia asta o să se întâmple cam în fiecare zi. O să te
trebuiască să-mi leg glezna mâine. Am uitat la ceas și vedem când trece jumătate de oră. Sandwich cu gofră? Ziua 4 în Bucegi. Pentru mine lucrurile nu merg extraordinar de bine. Am niște răni foarte mari la picioare. Abia pot să calc. Poate, cine știe, o să scăpăm de ploască dacă va fi furtună, să fie nasol. Trebuie să avem mai multe haine la noi călduroase. Acum urmează tura în Bucegi. Ne așteaptă vreme rea sau foarte rea. Am zis că nu știu dacă trec cu bine de ziua de azi, dacă trec tot e în regulă. Ai schimbat traseu și nu are nimeni tracul, așa că nimeni nu va trebui lăsat în urmă astăzi. Geacă de ploaie, suprapantaloni, mănuși. Ziua de astăzi promite ploaia. Speram să nu vină sau să vină cât mai târziu. Frumos se vede. Wow! Wow! Nu m-am odihnit cum trebuie și nici nu am fost neapărat cea mai pregătită. Toată lumea era în față, eu eram în spate. La un moment dat s-a oprit toată lumea și a fost așa un fel de ședință în care mi-au spus: uite, e de vreme acum, ai timp să renunți, gândește bine ce faci. Înțeles, și nu ne încadrăm în 10 ore în ritmul ăsta. Din păcate. Ori stăm cu tine, că nu putem să te lăsăm singură, ori te întorci acum. Și mintea mea era numai: păi, dar cum vine asta? Cum să mă întorc? Nu înțeleg. Cum naiba să mă întorc? Adică ce înseamnă? Că nu fac proiectul ăsta? Oricum, dacă e ceva, da, exact, mă întorc cu el. Adică, cât mai urcă și da, mergem și eu simt că păstrez cu durerea asta. Chiar simt că păstrez cu durerea Da, asta. avem 40 de minute de când. Suntem la început. Mai avem vreo 9 ore. Hai să mergem. Hai, mergem? Și eram așa: dar eu nu pot să renunț, adică chiar dacă mă doare, o să-i dau până la capăt în ritmul meu, dar adică nici măcar nu se punea problema să renunț. Suprapantaloni, 5 de ploaie, chileți impermeabili.
Salut! Salut, băieți! A fost greu. A fost greu pentru că m-a durut piciorul de la început. Mi s-a umflat de ieri mușchi deasupra tibiei. Și am zis că, băi, e puțină durere acolo, puțin mai multă, dar o să pot duce la capăt. Adică chiar dacă asta înseamnă că stau în ritm de drumeție cumva. Și, da, am terminat tura până la urmă. Bine, e legat de mai multe chestii, adică pe de parte că am reușit să trec așa peste durerea asta, dar și ideea proiectului ăsta în sine, că e foarte fain ce se întâmplă și oamenii sunt faini și atmosfera e faină. Că mă gândesc că joi e ultima zi aproape că vine să plec. Eu deja avem o părere bună când lumea mă întreabă diferențe, de ce România, de ce nu stai în Portugalia, ce îți place mai mult în România. Și eu tot timpul am zis, în România îmi place munte, în Portugalia plajă. Asta e clar. Și că aceeași afirmație o fac și acum, dar cu mai multă încredere că zona de munte și pădure în România este mult mai frumoasă. Astăzi să urcăm pe vârful Ciucaș. Munțile Ciucaș, ce m-a impresionat a fost forme relief de piatră și multe culori de verde prin zonă și afine. Că am putut mânca după drum multe afine. Chiar dacă nu sunt foarte înalți, munții Ciucaș sunt foarte spectaculoși și au niște formațiuni montoase unice la noi în țară. Acolo găsim niște formațiuni foarte interesante, un fel de turnuri, care sunt unicate în România, nu prea se găsesc în alți munți. Am petrecut acolo cel mai mult timp pe un vârf. A fost și momentul fun. A fost ziua lui Eduardo și l-am sărbătorit pe vârful Ciucaș. Și live-ul respectiv, unde am râs foarte mult, a fost foarte interesant. Primul live pe un vârf. Transmite toate gândurile bune echipa la cota 10.000. Mamă, ce tocmai bate vântul mai tare pe creasă, că a început să dea toată lumea din mâini. Ziua mea de pe vârful Ciucaș a fost o surpriză.
Nu mă așteptam. Pe urmă m-a dat seama că o colegă luase o brichetă și ea că nu fumează ca să aprindă lumânare la prăjitură și m-a pus Radu o muzică în portugheză de la mulți ani. La mulți ani! Da, și am împărțit cu toți. Reporter de teren. Înainte să încep acest proiect, când auzeam de 10.000 de metri diferență de nivel, mă gândeam la Ultra Trail du Mont Blanc, proba regină de 170 de kilometri. Aici n-am avut chiar 170, au fost cam 135, împărțiți pe mai multe zile, dar acei 10.000 de metri s-au resimțit din plin. Cum ești, Petru? Ruptă. Dar chiar totuși ar trebui să bei niște gheață. În momentul în care îndrăznești să visezi că poți mai mult, este acel moment cu adevărat special în care pășești într-o altă lume. Că alerg cu pățul ăsta, zici că s-a război. Mă simt ca la sală, că fac presă. Ce fain să vede! Spre rușinea mea, am ajuns prima oară pe munții Ceahlău, deși sunt moldoveancă. Niște munți foarte, foarte, foarte frumoși și peisajul foarte mișto, traseul destul de accesibil. Nu știu ce s-a întâmplat cu viața mea de până acum, de nu am ajuns până acum pe Ceahlău. În munții Ceahlău am fost pentru prima oară. Traseul a urcat din Durău pe vârful Toaca. Sunt niște munți frumoși, sunt alergabili, sunt niște munți pitorești, am văzut foarte multă lume, am văzut copii, oameni de toate vârstele, chiar
se pretează pentru turism în general. Cel mai mult m-a impresionat ultima parte, scările acelea care am înțeles că sunt în jur de 512 scări. Nu așteptam la acea scară atât de lungă și nici la acel vânt atât de puternic de pe vârf. De jos, mi se pare că, nu știu, te duce cumva așa în cer. Dar total a fost o experiență foarte frumoasă și cred că cea mai bună opțiune să încheiem proiectul ăsta. Au fost 6 zile monstruoase, adică fiecare zi arăta la nivel de dormit foarte puțin pentru că ajungeam târziu dintr-o altă locație, făcut o tură grea sau foarte grea, după care mâncat repede și făcut interviuri și condus evident către următoarea locație. A fost nu un maraton, un ultra maraton alături de niște oameni fantastici care și-au găsit puterea nu doar să facă 10.000 de metri diferență de nivel, ceea ce este în sine o nebunie, cât și să-și deschidă sufletul și să vorbească despre cum experiența asta i-a ajutat pe ei să se schimbe și să vadă viața mai diferit decât alți oameni au curajul să o facă. Cred că am subestimat ce înseamnă 10.000 de metri în 6 zile. Adică la început eram, da, sigur, se poate. A fost o săptămână în care am făcut, cred că, peste 120 de kilometri. 10.000 de metri n-am mai făcut niciodată într-un timp atât de scurt, deci un record absolut pentru mine. Întotdeauna e satisfacție mai mare în momentul în care întâmpini niște greutăți și reușești totuși să treci peste greutățile alea și să ajungi acolo unde ți-ai propus. Când am gândit la cota 10.000, mi-am zis, de ce să nu combin cele mai frumoase lucruri pe care le am în jurul meu, România și sportul? România e o țară foarte frumoasă și de multe ori nu suntem conștienți de asta. Fiecare munte este o poveste, fiecare munte este o provocare, trebuie doar să ne deschidem sufletul și să vedem că în jurul nostru nu e decât foarte mult frumos. Iar mult când urci pe un vârf și te uiți în jurul tău, atunci realizezi că tot ce este în jurul tău este România. Sper să motiveze cât mai mulți oameni să descopere România așa cum poate nu au văzut-o până acum și să-i motiveze să se apuce de alergare. Vreau ca acești campioni, precum Denisa Dragomir, care este în elita mondială a alergării montane, vreau să fie salutați pe stradă de către oameni, pentru că sunt niște persoane atât de mișto și de faine încât, nu știu, mi se pare că Denisa ar trebui să îi se ceară autografe pe stradă, pentru că e atât de mișto. Iar ceilalți care au fost în tură, frate, ăștia sunt niște oameni care au joburi, care muncesc zi de zi, care stau în oraș și totuși au avut 10.000 de metri diferență de nivel în 6 zile. Sunt Petronela Tabalae, am 30 de ani, sunt din Nănești, locuiesc de aproape 10 ani în București și în viața reală sunt calculatoristă, cum îmi place mie să glumesc. Ciprian Tiron, sunt din București și în viața de zi cu zi lucrez ca program manager în IT. Eduardo Gomes, sunt din Portugalia și sunt în România de 14 ani. Radu Restivan, alerg de vreo 6 ani. Bogdan Ioniță, sunt din București, iar în viața de zi cu zi sunt programator. Dragomir Denisa, sunt din comuna Berevoie și sunt sportivă de performanță. Tadea Crapciu, fotograf sportiv. Într-un proiect trebuie să simt oamenii și trebuie să simt ce simt ei când fac traseu, pentru ca eu să pot să transmit prin pozele mele ce simt ei. Și în același timp să mai și filmez un pic cu ei, să mai iei interviu, să le aduci aminte la oameni că trebuie să mai zică ceva foarte, foarte solicitant, dar mi se pare că pentru asta trăiesc. Deci chiar am avut de câteva ori pe munte sentimentul ăla că ești unde trebuie. Și așa, foarte, foarte, foarte adânc în tine ești exact acolo unde trebuie să fii. Cred că s-a legat o prietenie frumoasă între toți. Am avut niște momente unice, ne-am distrat foarte tare. Cu siguranță le-aș povesti nepoților despre proiectul ăsta și o să le spun că nimic nu e utopic, de fapt, și că chiar dacă cota 10.000 nu există,
doar nu există fizic, dar asta nu înseamnă că nu putem noi să o inventăm și să găsim o modalitate de a atinge acei 10.000 utopici. Așa că nimic nu e utopic. Aș povesti cum o mână de oameni faini s-au gândit să călătorească prin țară, să alerge munții Patriei și să povestească lumii întregi cât de frumos se vede România de la altitudine. Toată echipa implicată în acest proiect, atât cei care au participat la tură, cât și cei care au fost în spatele proiectului, sper să reușească prin efortul fantastic pe care l-au făcut să-i facă pe ceilalți care poate n-au experimentat asta până acum, să-și pună în calendar pentru următoarea săptămână sau următoarea lună: băi, aș vrea să fac o drumeție la munte, băi, aș vrea să ies să alerg în parcul de lângă casă și poate peste un an particip și eu la un semimaraton montan. Și în momentul ăla în care își vor deschide sufletul și vor merge pe munte și vor vedea frumusețea aia care este, nu știu, unlimited beauty, își vor da seama că poți să trăiești cu totul diferit și să te bucuri de o țară care mi se pare profund subestimată. E atât de frumoasă România,